Nu mă auzi? Nu. Păi de ce să nu ne auzi? Ai o cască, pune-o pe cealaltă. Aoleu, stai că tu trebuie să mergi cu două rânduri de căști, asta e. Uite, încercăm să dăm uite așa, să vedem dacă ne auzi monitor. Nu putem. Da. Hai, Sorin, că ești și tu cu noi. Vorbesc cu tine pe Vali, las la muzică. Acum, gata, te aud, te aud. E bine, cu campania asta, cu nebunia asta, mai greșim și noi. Asta e. E bine, sper că vă facem acolo să vă simțiți foarte, foarte bine și așteptăm mesajele voastre, așteptăm filmulețele voastre de pe unde sunteți, de pe unde ne ascultați, așteptăm să donați dacă mai... este valabil pentru că noi suntem, suntem prezenți. Mai suntem prezenți. Cred că și mâine, Flavius, mai primim și mâine... Și mâine, da, suntem aici pentru că... Și mâine este ultima zi, nu? Cu siguranță în seara asta nu vom reuși să finalizăm operațiunea de împachetare, așa că mâine vom fi prezenți tot aici, în formula asta sau mai mare, sperăm, să facem copiii fericiți. Da, și... Și... Da, și... Să nu uităm că în seara asta alături de noi... Alături de noi va fi și DJ Green Sound sau Biță, cum îl știu prietenii din oraș. Este pe aici, cât de multe lucruri am strâns noi aici și le mulțumim tuturor celor care au donat. Este o nebunie. Adevărul este că, sincer să spun, a fost de 10 ori mai mult decât ne așteptam cu toții să fie. Oamenii s-au mobilizat foarte frumos, s-au alăturat campaniei noastre Ajută-ne să ajutăm, fi ajutorul lui Moș Crăciun, încă de pe data de 8 decembrie. Astăzi suntem în 22 decembrie și avem o cameră mare, mare, mare cu cadouri și daruri pentru copii care au nevoie de noi. Și invităm pe toți ascultătorii noștri să intre pe Facebook-ul MFM Dance, pe Instagram-ul MFM Dance, să vadă acolo cât de multe lucruri am strâns. Bineînțeles, vom fi prezenți cu poze de la activitatea din radio din seara asta, ca să vadă și lumea de acasă ce se întâmplă aici la noi și de ce suntem atât de agitați. Pentru că la început, dacă ține minte, făceam radio și între timp și campanie. Ei, uite că astăzi am ajuns să facem exact invers, facem campanie și între timp și radio, pentru că așa am promis oamenilor. Auzi, Flavius, dar aud. Cine face pozele? Că ți-e strâmbă mâna. Păi nu, că avem oameni specializați. Uite cum ar fi Bogdan. În campanie ca să nu mai tremure mâna, să dea și el ceva de pomană. Da, exact. Mâna. La cadouri niciodată nu mi-a tremurat mâna, să știți. Ei bine, a dat nu numai o mână de ajutor, a dat amândouă mâinile lui de ajutor. Și vocea mea am dat-o în ajutor. Și vocea, da, noi rămânem în continuare. Care am reținut-o puțin, dar nu vădem din casă. Mi beau dimineața 3-4 ouă de prepeliță. Da, noi rămânem în continuare la Party Zone. 105,7 este frecvența pe care ne auzim, sau aplicația noastră MFM Dance. Stai cu noi, e Vali Rusănescu la butoane și puțin mai târziu vine DJ Green Sound pentru tine. Party Zone, o emisiune picantă oferită de Mr. Crispy. Vali Rusănescu. I would be nothing without you holding me up. Now I'm strong enough for both of us. Both of us, both of us, both of us. I am a giant. Stand up on my shoulders. Tell me what you see. Cause I am a giant. We'll be breaking borders underneath our feet. MFM Dance Radio.
the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached. Head is matted black. Got the bushes black to match. Riding on a horse. Ha, you can whip your Porsche. I've been in the valley. You ain't been up off that porch. Now, ain't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Ain't nobody tell me nothing. Radio. MFM Dance Radio.
Partizan. MFF Dance Radio. Hai că merge vibe-ul ăsta de seară aici la noi în studio. Sper că și pe FM se aude la fel de bine cum auzim noi aici de la Party Rider-ul ăsta, ca să zic așa, Vali Rusănescu. Merge banda cu Vali Rusănescu. Bineînțeles că noi așteptăm mesaje. Păi aduce jumătate de metru de mochetă, nu? Da, a făcut acolo, păi nu, că a ajuns la elevație. E un pardosar. Deci și Panorama, uitați-vă pe canal de YouTube. Da, așa este, am intrat live și pe canalul nostru de YouTube, MFM Dance, poți să ne vezi acolo. Da, e așa de bine. Da, facem teste, momentan suntem la partea de beta, suntem la 1.0. Da, vedem cum ne și vede lumea. Dacă nu ne vede, asta e, rămânem pe partea de voce.
Noi așteptăm o altă seară de mix, o altă seară de campanie. Noi sper să terminăm până pe data de 25, să ne prindă, să prindă Crăciun aici. Porc n-avem de tăiat. Dar fac toba cârnații și caltaboșul, caltaboșul. Trebuie să particip și eu măcar la mâncat dacă nu l-a pregătit, știi? Da. Mai poți? Valentin? Da. Hai să-l băgăm pe, colegul. Uite cât te vede lumea acolo că stai pe telefon. Vreme acasă. Nu e ca noi. E om civilizat, e om la casa lui. Nu doarme ca noi în radio, corect. Nu, și poți să dormi oriunde, el nu prea. Da, așteptăm mesaje în continuare la numărul de WhatsApp 0746460409 și între timp ne salută Silviu de acolo din Ștefănești și se bucură și de imagine de pe YouTube de la noi din studio și ne felicită pentru campanie. Mulțumim frumos. Dat drumul la mulțumiri. Mulțumim Dumis că ne susții. Să trăiești, Dumis. Așa. Mulțumim lui Florin Cașvan că a fost alături de noi în campania asta. Avem multe mulțumiri, mi-au pitit ăștia bilețelele, mai ai acolo ceva, Flavius? Imediat îți spun că, uite, mai luat și pe mine așa, dacă am crezut că ești tu pe mulțumiri ATV astăzi. ATV Rom, mulțumim mult ATV Rom. Da, au venit astăzi cu o intervenție financiară pentru campania noastră, mulțumim foarte mult. Pe ultima 100 de metri. Mulțumim. Să mulțumim și Agexim Spedition, astăzi ne-au anunțat că să doneze produse alimentare pentru toți cei în... Jos pălăria, plecăciuni, dar trebuie să-ți fac microfonul ăla, că sună, Bă, ideea e că dacă sună așa, și omul și dacă nu se uită pe YouTube, știe că e valid. Este reglat pentru Flavius, pentru matinal și când vii tu seara, parcă dai cu creta pe tablă. Adică, bă, Vali, nu oricine vorbește pe microfonul meu. Corect. Deci eu vorbesc pe orice microfon. Asta zic. Îi facem pe celălalt. Ți-am zis să-mi dai ăsta, că puneam pe aia cu astea, cu greierii. Uite că... Da. Două piese. Nu. Hai să vedem cât este ceasul. Mai avem câteva minute până îl introducem în spectacol pe Green. Hai să mai facem câteva mulțumiri și facem switch între DJ, da? Uite, mulțumim Alinei Chiriză pentru ajutoarele de astăzi, pentru că ne-a ajutat cu o mașină plină de cadouri pe care le-am luat astăzi pentru copii. Mulțumim Dream Daniel, care mâine ne asigură o mulțime de cadouri pentru copii. Noi împachetăm în continuare în seara aceasta aici în spate la noi. Este o mobilizare de forțe foarte, foarte mișto, pentru că noi ne-am dorit să iasă bine și nu că a ieșit bine, a ieșit mult mai bine decât ne-am fi așteptat. A venit și armata Chinei, da? Armata SUA, da, armata Rusiei, toată lumea este aici. Armata SUA... Da. Flavius, avem da, uite, mi arată Dumi să zice, zic că sunt spiridușii în spate. Da, sunt spiridușii lui Moș Crăciun, care sunt la datorie și nu obosesc. Până pe 25 decembrie nu obosim niciunul, ne ținem de cuvânt și ne ținem de campanie fi ajutorul lui Moș Crăciun. Așa am promis și așa o să facem. Noi rămânem în continuare pe 105,7, lăsăm pe Cosmin pe Biță sau pe Green sau depinde cum îl știți voi, să-și pregătească acolo piesa de intro. Între timp Vali menține așa fundal. Uite o pisică. Avem și o pisică în studio. Ce ați făcut? Nu mai Răzvan face din asta. Uite că intră și... Ce facem aici, Sorin? MFM Dance Radio. Da, exact cum am spus, 105,7 este frecvența de radio. Gata. Uite că ne-am mâncat... Nu, ok, bine. 105,7, trebuie să o zic într-un final, să termin partea asta, da, 105,7 este frecvența pe care ne auzim pe radio sau dacă nu ai un radio pe lângă tine, poți să descarci aplicația noastră din magazin Play MFM Dance și ne poți auzi și pe site-ul nostru mfmdance.ro. Hai să vedem dacă s-au pregătit lucrurile. Uite, Cosmin este gata, Biță, Green Sound și toate numele posibile, numai să știm cine ne pune muzică în seara asta. Rămânem pe același vibe, stai cu mine pe 105,7, intră DJ Green Sound. Ladies and gentlemen, welcome Green Sound.
gentlemen. Welcome, DJ Green Sound. Green Sound.
O emisiune picantă oferită de Mr. Crispy. Non-stop vibes, I mean like 365. I'm on that shot clock, shawty, I just can't waste no time. Can we just talk less, dance more? I hear blah, blah, blah. I got like one more question left in me. Do that dance again. If you really doubt, can you? MFM Dance Radio. Shake that ass with me.
from the one to the three. I met a bad bitch last night at the D. Let me tell you how I made her leave with me. Conversation and Hennessy. Three to the one from the one to the three. Three to the one from the one to the three. Three to the one from the one to the three. Partizan. Shake that MFM ass Dance for me. Radio. Shake that ass for me. Come on, girl. Shake that ass for me. Shake that ass for me. Oh, girl. Shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl. Shake that ass for me. Shake that ass for me. Green sound. Come here, homie. Shake that ass for me. And my boy. Shake. Come here, homie. Shake that ass for me. Shake. Come here, homie. Shake that ass for me. And my boy. Shake. Come here, homie. Shake that ass for me. I've been to the motherfucking mountaintop. Heard motherfuckers talk, seen them drop. If I ain't got a weapon, I'ma pick up a rock. And when I bust your ass, I'm gonna continue to rock. Get your ass off the wall with your two left feet. It's real easy, just follow the beat. Don't let that fine girl pass you by. Look real close, cause strobe like mine. I know the rest.
us. Ho, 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 ho. Screaming like a coupe, misdemeanor move my nookie like a hoochie. For the haters, haters, fuck whatever you say, because you know I'm too cool for you anyway. I'm just a bad bitch, M.I.S. miss. I'ma keep talking shit till you get this. I'ma bust up in a club with no guest list. Them other artists, I keep them all restless. I don't French kiss unless I'm 50 cent. Give a club, we can share them like a president. Tell boys I don't care, it's irrelevant. You have a cent, now watch I do the shit. Oh, I'm really, really hot. Every time my records drop, radio says I won't stop, cause I'm killing them. I'm really, really hot. Every time my records drop, radio says I won't stop, cause I'm killing them. You don't know what you're talking about. You would think I was sure when I come out. My album hit hard when I roll out. Y'all records make a bitch wanna throw them out, and that's no doubt. See, I rock bells, guys hell and cool and super deals. Baby, can't you tell? I love my lips like a male L. Straight to the hotel. I'm still a bit Savoy, you get no tell. Just kiss and still you get nowhere. Just two blue balls down in your underwear. I play unfair, I'm a hot gal. Hot cars and stars and strip bars. It ain't hot if I'm not there. I'm a true player. You can find me up in any record store. Hurry up and get you up. Waiting for
shot, one opportunity to seize everything you ever wanted. One moment, did you capture it? Just let it slip. Yo. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud, he opens his mouth, but the words won't come out. He's choking how? Everybody's choking now. The clock's run out, time's up, over, loud. Snap back to reality, oh, there goes gravity. Oh, there goes gravity, choke. He's so mad, but he won't give up that. Is he know? He won't have it, he knows. His whole back to these ropes, it don't matter, he's dope. He knows that, but he's broke. He's so sad that he knows. When he goes back to this mobile home, that's when it's back to the lab again, yo. Rhapsody, better go capture this moment and hope it don't be. You better lose yourself in the music, the moment you own it. You better never let it go. You only get one shot, do not miss a chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. You better lose yourself in the music, the moment you own it. You better never let it go. You only get one shot, do not miss a chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. You better go. Zona. Green Sound. Hoy es una picante oferta de Mr. Crispy. FM Dance Radio. Down.
știe. Doamne, ce se întâmplă, ce se întâmplă în boxe la ora asta. Green Sound efectiv ne-a pus pe butucină, efectiv, nici jumătate de oră. Efectiv avem 4 boxe, dar mai avem 3. Da, mai avem 3. Hai să trebuia să mai aduc și eu de acolo, de la mine, de la studio. Salutare, da. Salutare. Hai să pornim de acolo. E pornit. Da, mă aud un pic, așa, dar mă aud. E bine. Acum, uite, mai reglează grafic acolo, dă mai tare un pic. Ne aude, dacă l-auzim pe Green Sound. Da, cred că ne auzim. Mai încet. A, uite, acum încep să mă aud un pic mai bine. Nu te auzeam eu încă, da, mă. Și nu, de la mine era. Și eu mă aud acum, e altceva. Pentru Flavius. M-am lipsit de la Cristina, mă. Facem super party pe FM, suntem la Party Zone, 105,7 frecvența noastră și spiridușii lui Moș Crăciun se perindă pe acolo prin spate, pregătesc pachetele pentru copii, iar Green Sound... Cine? Spiridușii lui Moș Crăciun. Ia uzi, moșul se bucură. Yeah! Green Sound a venit cu rețeta de party în seara asta la noi la MFM Dance și pentru asta îi mulțumim. Mi-era tare dor. M-am gândit eu. Mulțumesc frumos de invitație, DJ Graphic, MC White, vă mulțumesc foarte mult și mă bucur tare mult că ați avut inițiativa asta. Mai exact, DJ Graphic a avut această inițiativă și are o echipă frumoasă și bună aici, care am văzut că au strâns aici, deci nu mi-a venit să cred. Am venit și eu cu câteva lucruri, dar când am văzut ce e aici... Oricum o să fie cred că o să fie o bucurie mare pentru. Iau lucrurile înapoi că n-am ce. Da, l-am adus deja acest. Nu pot să împrumut ceva măcar, da. Da, foarte foarte frumoasă inițiativa. Mă bucur că sunt și eu alături de voi. Chiar eu am făcut în pandemie, am făcut un eveniment tot pentru copii la care DJ Graphic m-a ajutat. Și aici e tot un fel de inițiativă, dar un pic altfel. Și atunci era un important. Că erau oarece limitări, nu puteai să... Exact, am făcut în starea de urgență. Acum suntem în starea de repede. Da. Și noi ne bucurăm foarte mult că ești... Toate stările se apeleze la noi, să ne mișcăm un pic. Da, în funcție de stare noi facem un eveniment. Acum vedem cum. Când ai o stare proastă... Nu mai vii la muncă, dar când ai o stare bună, te bagi la somn. Responsabil cu cafea, o să mai aduc, mai trebuie să mai bag ceva. Ne ocupă. Sorin e cu firele, cablurile, microfoanele și cafea suplimentar. Are cafea suplimentar cum? Da, la cine plătești la sfârșit? Știi la ce se întâmplă? Nu, trebuie să plătești mică. Punem noi ăștia, restul angajații, cum s-ar zice, plebea, da, câte un leu în fiecare zi, ca să ne facă el cafea. Eu sunt șeful la filtru. Așa mă intitulez. Bun, da. Și noi îți mulțumim, Cosmin. Mai am Cosmin. Eu un coleg, un prieten al meu, care zice șeful la scule. Șeful la scule. Da. Șeful la scule. Cum sună avea asta? Sună... Avea XA? Nu, n-aveam XA. Nu, oricum a fost o ironie, da, pentru cei care folosesc din acord, era să zic altceva. Din acord, da. Din acord. Da, mulțumim, Cosmin, că ești alături de noi în seara asta. E o plăcere să facem treaba asta alături de tine și alături de toți colegii noștri din oraș care s-au alăturat campaniei noastre și ne-au ajutat să facem super serie. Chiar acum am venit înainte de intervenție, am descărcat de la On Time Pub destul de multe lucruri. Ei se implică destul de... În fiecare an alături de noi se implică în toate campaniile. Mulțumim și ATV Rom pentru participare. Mulțumim foarte, foarte mult. Așa. Cred că dacă mai stăm mult aici, oamenii ideea este că eu unul nu mă așteptam până pe data asta de 22, efectiv în această seară se încheie campania, oamenii să vină până la această dată, până la această oră, e cel mai important. Iată că avem un efect de stat de inerție și văd că nu se oprește. Cred că pe 25... Da, e un lucru bun. Asta înseamnă că ceea ce ați creat a avut succes. Exact. Și, știi despre ce e vorba. Și știi cum e. Toate au un început. La anul va fi și mai și. La anul trebuie să te pregătești cu o hală mare pentru depozitarea... Să ne țină Dumnezeu și în următoarea pandemie. Exact. Da. În funcție de stare. Să zice că odată la 100 de ani, nu? Deci să ne prindă și cealaltă după 100 de ani. Domnule, ne-a prins aseară cu Saturn și Jupiter. Ne-a schimbat energiile și asta vedem mai în 2080 și în 2400. Cred eu aștept aia din 2400. E bine, să-mi spui și mie. Facem emisiune atunci. Nu că ne spune domnul Iliescu, am auzit. Eu cred că Biță, DJ Green Sound, a prins șpilul și anume că
orice intervenție se contorizează ca la fotbal, după cele 90 de minute ai tras de timp 5 și te-ai lasă și după emisiune trebuie să recuperăm ce pălăvrăgeală asta, știi? Că oricum este destul de importantă, dar nu în timpul invitatului. Domne, eu am venit să bag muzică, domne, pentru aceste nu, mie îmi face plăcere că trebuie la un moment dat să mai vorbesc, să mai spui, mai faci o glumă. Domne, acum are și ocazie să mai vorbească cu noi, pentru că la eveniment știm cum este, suntem în priză 8 ore. Nu ne băgăm în seamă, de când dimineața la plicul. Da, ne dăm mesaj. Băi, trebuie să facem un grup când ne reapucăm de treabă, să ne anunțăm în fiecare dimineață cum a mers. Păi n-avem. Avem? Păi este grupul ăsta. Hai, îl continuăm pe ăsta, așa e. Da, ne măscărim. Da, eu vreau să vă anunț puțin despre mesaje, pentru că au venit ceva mesaje. Ia să vedem. Vă salut pe toți de acolo și succes la aranjarea pachetelor, de asemenea pe toți colegii de la Dream Daniel și special pentru Ionuț Claudiu. Ne salută Ioana din Topoloveni. Mulțumim, Ioana, și îl salutăm pe Ionuț, care este în spate acolo la Spiriduș și pregătește toate cadourile. Mai avem un mesaj pentru... Cred că ăsta e pentru tine, Biță. Zice așa, când un DJ ajunge să mixeze compozițiile proprii, totul este la superlativ. Înseamnă că e cineva care a știut că am câteva piese. Foarte posibil. Mai exact primele piese pe care le-am început în seara aceasta sunt compoziții proprii. Mai exact, una dintre ele era un remix la o temă foarte celebră, la Game of Thrones. Bună, uite, avem pe cineva care ne atrage atenția. Îl știm? Le știm piesele când au apărut, ar trebui să le cam și semnez cu niște case. Era bine dacă le promovam, dar că, din păcate nu le-am promovat așa cum trebuie. Nu de promovat. Semnează cu două case și... Nu e timpul trebuie. Am semnat cu case și nu. Vă zic că din propria experiență nu mai e... S-a schimbat puțin treburile, eu zic acum să încerci. Uite, încă un mesaj pentru Biță, zice așa, este o reală plăcere să-l ascult, știe exact ce trebuie și când trebuie, este genial. Altceva, zice, altceva. Da, domne, altceva. Simte mulțumesc, muzica? Am pus la inspirație, deci nu am venit cu ceva făcut de acasă, decât primele trei piese le-am gândit așa ca idee, că am zis să introduc niște piese făcute de mine. Ia uzi cum zice, simte muzica și muzica îl simte pe el. Da? Okay, foarte tare, felicitări pentru ceea ce faceți, ne spune, mulțumim foarte mult. Și în același timp, aceeași persoană ne atrage atenția că se perindă oameni prin spatele lui Green Sound. Dar pentru asta ne cerem scuze, nu se întâmplă asta de obicei. Dar după cum am anunțat, în spate este o activitate intensă. Vin am văzut oameni... este o armată de oameni care lucrează. Exact, vin oameni și la ora aceasta cu cadouri. Și din păcate trebuie să intre pe undeva. Ne mai întâlnim pe aici prin studio pentru diverse discuții și încercăm să fie cât mai bine. Dar sperăm că vă bucurați de ceea ce se întâmplă aici alături de noi. Vin mesaje în continuu. Uite, mai avem ceva. Ne zice, vă salut și eu și vă ascult. Super muzica, Lubiță. Mă simt ca la Untold. Salut și ne salută și spiridușii lui Moș Crăciun, cei mai tari. Mulțumim foarte mult pentru mesaje. Noi stăm în continuare aici pe 105.7. Biță este pregătit să continue cu vibe-ul ăsta super, super mișto. Noi așteptăm mesajele tale în continuare pe numărul nostru de WhatsApp 0746460409 sau pe pagina noastră de Facebook și Instagram MFM Dance. Stai cu noi pentru că vibe-ul ăsta rămâne în seara asta. Green
Green Sound. MFM Dance Radio. Fucking hoe, I love it. You're such a fucking hoe, I love it. Cause your boyfriend is a dork, make loving. You're such a fucking hoe, I love it. You're such a fucking hoe, I love it. You're such a fucking hoe, I love it. Cause your boyfriend is a dork, make loving, loving, loving. MFM Dance Radio. I'm a sick fuck, I'm inappropriate. I like hearing stories, I like that host kit. I wanna hear most shit, I like the host kit. Send me some most shit, you trippin' ho bitch. MFM Dance Radio. Valeriu Sănescu.
again. Check it, direct it, let's begin. Party on, party people, let me hear some noise. DC's in the house, jump, jump, rejoices. There's a party over here, a party over there. Wave your hands in the air, shake the dairy, yeah. These three words mean you're getting busy. Whoa, that is Hitman. Bye.
better than yours. I can teach you, but I have to charge. Oh, you want it? The thing that makes me what the guys go crazy for. They lose their minds the way I whine. I think it's time. La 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 la. Warm it up. La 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 la. The boys are waiting. La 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 la. Warm it up. Make it do
MFM Dance Radio. MFM Dance Radio. Jump up, jump up and get down. Partizan Green Sound. MFM Dance Radio.
locked up. Sound. MFM Dance Radio. Și uite că suntem on air. Încă o dată ne-a făcut capul țăndări Biță și asta într-un sens pozitiv. Unde trebuie să plătesc biletul la Anton? La cine? Hai să încercăm. Așa, da, să și pornim microfonul. Tehnica. Da, păi de când am mai făcut tehnică, adevărul ne-a cam... Tehnica și femeile ne omoară întotdeauna. Adevărul e că mai trebuie să mă joc un pic pe ele așa. Îmi face plăcere, dar na. Păi uite, trece timpul avem și... un motiv să te mai chemăm la noi. Da.
ca să ne mai facem de treabă până ne dăm. Normal trebuie să vin pe 2 ianuarie, dar m-a sunat... A vrut lumea în campanie, a vrut lumea să te asculte în campanie. Sigur, sigur. Asta era. Bita are potențial, băgați-i. Păi da, au zis oamenii că, bă, Vali Rusănescu, Vali Rusănescu. Da, noi suntem în continuare pe 105.7 și ca drept... cum să zicem, dovadă? Nu, hai că, bine, zicem drept dovadă. În seara asta stăm mai mult cu voi pe 105.7. De ce? Pentru că noi oricum suntem în spate cu spiritul și împachetăm lucrurile pentru campania noastră Ajută-ne să ajutăm fii ajutorul lui Moș Crăciun și de aceea ne-am hotărât să mai stăm încă o jumătate de oră on air pe Party Zone, adică stăm până la 10. La ai cezarului, ce al cezarului, că n-ai cum altfel. I-a luat din timpul de mixaj. Da. După ce că m-ați întârziat așa ceva, n-am avut avion la ora 18, s-a chinuit să ajungă în Pitești la ora 19 exact. Și voi la Sinu până la ora 20. Cum vine asta? Dar tu mai devreme ai spus că, bine, nu mă ceartă șefa, dar am șefii a doi acasă, am doi șefi, unul mai mare. Am stat și în carantină 14 zile. Ce e mai important de altfel. Exact. Da. Uite că vreau să vă citesc și vouă un mesaj foarte, foarte tare care zice așa: felicitări dragilor pentru ceea ce faceți. Domeniul Bogdan o să treacă pe la voi mâine să vă lase ceva bun. Și ne urează seară frumoasă și se semnează domnul Dan Cherescu, așadar mâine primim și cadouri și mâine. Da, Dan Cherescu. Îl știm cu toții. Da, salutăm pe Dan și salutăm și mulțumim. Mașina că ne ascultă și ne toate bulbele ni le spun. Am prins-o și pe asta. Da, ne ascultăm fiecare pe multă pe cultural. Pentru sugestii și comentarii după emisiune, poți să las numărul de telefon pe post? Sigur, avem o agendă cu astea, cu plângeri și reclamații. Da? Da. Iar evenimentele okay, da, vor veni anul următor, sperăm că vin, trec să pe vin. La noi. Da? Cum? Trec pe la noi prima dată. Nu să înțeleg oamenii. Ok, le trec pe la tine, da. Deci, comisionul de rigoare, am înțeles. Sau music, apelați da. Numărul lui grafic. Exact, da. Comisionul de rigoare. Facem, da. Facem o uniune din asta de muzică locală, un tezaur folcloric din Argeș. Da? Da. Cu Doina Bascovului, cu tot ce se poate. Eu oricum mă mutase mult în partea asta mai spre centru, mai în Brașov. Da? Dar o să continuăm, o să fie bine. Vă păi nu e problemă, te-ai dus tu acolo și am, din ce știu eu a venit domnul Fuego, lucrează la Teatrul Davila, e prezent. Păi dar el a fost întotdeauna în Pitești. Păi asta zic. Cu Cotimanis. Asta zic, da? Dacă, da. Dacă tu ne-ai părăsit... Vrei să zici de Paul, domnul Paul Surugiu? Domne, eu nu pot să, eu mă apelez cu așa, numele Surugiu, de scenă. Uite cine știe de la evenimente. Așa că i-a văzut acolo. Da, e fan aripil alea. Vrea aripil alea acasă. El fiind și mai mic așa. I-a făcut zone de unde se... Puteți să-mi dați și un pic de strălucire în voce? Păi da, ce că a fost în vară, mă, acum. La, nu vară, toamnă, a fost la... Sezonul toamnă-iarnă. Și... Eu n-am văzut un artist. Până la urmă este un artist. Gustul mie îmi place cum cântă și deci vorbesc foarte serios. Adică, dar eu n-am văzut ca un... De fapt, n-am văzut la niciun artist din țară să primească atâtea flori, mai ales ca bărbat. Deci nu e normal. A primit... Da, era și cu prietena. Așa e emisiunea la noi, nu pot să mă abțin. Matinal, circ, seara, Partizan, circ. Da. Deci putem să fim și noi serioși măcar și acum, da, nu, serios, da, Cosmin are dreptate. Domnul Paul Surugiu cântă extraordinar de bine, mai ales Colinde, mie îmi place foarte mult. Nu pot să zic că e în locul lui domnul Hrușcă, dar... Ai împodobit bradul, nu? Da, cu ler cu tot. Cu ler? Și cu el ți-a cântat? Da. Deci am fost foarte încântat. El are o obsesie personală dimineața, nu reușea să-și răspundă la întrebarea. Bă, dar ce e la ler? Da, mă, nu a zis nimeni până la ora actuală. Nu l-a găsit, nici în Wikipedia, despre asta e problema. Am căutat pe Google și zice că este cuvânt folosit în Colind. Da. Parcă nu știam treaba asta. Ideea e în felul următor că probabil în arhiva YouTube sau televiziunii nu există nimeni care să l-o fi întrebat direct pe Hrușcă ce e ăla. Uite, chiar am înregistrat ieri o piesă la studio la mine cu cineva care a făcut o piesă, da, și cu ler, ceva cu ler, nu știu. Și nu... E de ler, e de Crăciun, e de sărbători de iarnă. Bă, dacă vrei să-l duci cu preșul pe viță și să-i mai tai din timp, hai să-l lăsăm să mai bage seara cu mare, 25 de minute. Da, o toaletă pe aici aveți? E o doamnă acolo la intrare care tai bun, domnule. Am emoții, nu de alta, am emoții. Da. Emisiunea cu un pamflet și trebuie să tratați ca atare. Exact. Cu toaleta face parte din glumele noastre de seara cu seara. Hai, dai drum. Hai că dăm drumul, noi așteptăm în continuare. Mai continui cu o piesă de-a mea.
și schimbăm un pic stilul. Să fim atenți. Noi așteptăm în continuare mesaje la numărul nostru de WhatsApp 0746460409 sau pe pagina de Facebook și Instagram MFM Dance. Stai cu noi până la 22 să facem party în FM. We'll be right back.
Everybody down, so don't worry, be happy, don't worry, be happy now, don't worry, be happy, don't worry, be happy.
okay.
Yo. Ia fă biță, ia. Ia fă biță. Mamă, băi. Poate mă, omul. Freca de disc de Argeș. Îl mai luăm. Mai să vii pe la noi. Poți să le lași avansul, că te mai crulom. Stai să-l, așa. Da, trebuie să schimbe... mă puteți bine pentru evenimente, să știți. Nu, n-ai auzit. Sunt scump. N-ai fost atent. Poți să ne lași avansul și poți să mai vii. A, să vă las avansul? Da. Depinde, cu bon. Borcanul aici. Uite că s-a făcut și ora 10, am promis că stă mai mult. Și am stat mai mult. Băi, ne-am trecut pe programul de chef face weekend, de vină și sâmbătă, așa că n-avem cum să... Păi, da, domnule, că am început la 7. Începe ăștia de vinerea. Fratele meu! Ce se întâmplă păi aici, ce faceți voi aici? Da, bița mai mult. Da? Păi și cum e... E, după putin. Vă înțelegeți voi pe grupul ăla de WhatsApp. Putem să zicem că ne cunoaștem. Cei 25 exact. De DJ pe... Cei 25. Da, cât sunt până la urmă? 25 sunt? Cu moderatorii de radio, cu... Da, toți implicați. Și cu Ion. 25. Și cu Ion. Este... Ion Marin, care este... Ion Marin, care este clientul fals al acestei radio. De când s-a înființat. Adică nici nu apucăm să dăm drumul la emisiune. Să spunem că avem mesaje, că mesajul vine înainte să înceapă emisiunea. Deci nu, stai puțin, că să ștergi partea asta după înregistrări, că zice că nu știu cine este, că ne pomenim cu cine știe ce amendă, că nu știi pe Ion Ion Marin. Spre rușinea mea nu-l știu, chiar nu știu. Nu. Deci omul ăsta este stâlpul audienței de când s-a fondat radio și nu glumesc deloc, adică foarte este bine, un lucru cei bun, mai longevi fani. Mai mult, dacă omul ăsta și ascultă radio, mine, înseamnă că e ok. Mai mult decât mine și decât Eden la un loc. Da. Și în spate nu, a fost la Spiriduș. Adică în spate, e aici cu noi. Da? Da, să strigă, da, Ioane, știi că trebuie să, el să simte doar, singur. Ioane, toată lumea doarme. Ia, nu, serios, strigă-l. Ioane, ia, venim încoace. Deschide ușa. E frig. Trebuie să vină Ionuț încoace. Ia uite. Ah, da. Ți-am zis că unul se prezintă. N-ai zis Ion, ai zis Ioane, ai zis Ionuț. N-are treabă, el e singurul ce ai. Nu mai facem prieteni cu numele Ionuț. El este Ionuț Marin. Fondatorul fanclubului Muntenie FM. Bine, nu te știam, vorbeam aici de... Mi-a venit la prieteni, am să dă prieteni. Uite, Chiar nu... Poți-i titulez? Cosmin s-a mutat și pe Brașov în ultima perioadă, n-a mai apucat să ne asculte. Ultima perioadă? Anul trecut, ultimii ani. Ne-am zis, ultima perioadă. Anul ăsta a stat în Pitești. A stat acasă. Da. Gata, mâine dimineața la matinal ne reauzim de la ora 8, fix. Sperăm Flavius, să nu mai trezești de dimineață? De fiecare dată. Da, nu, rată. Știi ce vreau să fac? De fiecare dată. Băiat conștiincios aici. Conștient. Îmi plătești bine, să nu. Conștient pentru moment. Conștient. Vreau să închei... Și-a dorit în radio? Din totdeauna. Ia de aici. Da, până să vină Sorin. Ia de aici, ia. Vreau să închei într-o notă foarte mișto, pentru că am primit cel mai tare mesaj din seara asta și îmi cer scuze, trebuie să-l citesc. Zice așa, de obicei mulți DJ sunt liniari, mai ales când au un setup prestabilit. Da, așa începe mesajul. Ce ascult acum este diferit și prin faptul că schimbă atât de fin genurile, se aude perfect. Mă înclin, bravo, vă ascult cu mare drag, o ureche foarte fină se aude când face trecerile treptat între genuri și mă bucur foarte tare că... Da, exact, probabil. Și felicită și Spiridu și Lumoș Crăciun că fac o treabă foarte, foarte bună. Mulțumesc și urează frumos, baftă. Dar se putea și mai bine, ca întotdeauna se poate și mai bine. Cum spuneam, m-am băgat, nici piesele nu le aveam analizate, asta pentru cei care știu. Nici Contează detalii. Contează că oamenii au răspuns în seara asta, ne-au trimis mesaje foarte, foarte mișto. Emisiunea Party Zone a mai bifat încă o seară pe FM cu oameni mișto și cu muzică bună. Noi continuăm să ne facem treaba pentru campania noastră, fi ajutorul lui Moș Crăciun, care se manifestă foarte, foarte bine. Apple Juice DJ. Apple, ai terminat jobul până la urmă? Gata, apară de aici. Da, așteptăm un semn de la Apple să știm sigur dacă îl trecem pe afiș, că poate cine știe pe unde se împiedică. Noi ne revedem mâine dimineață la InfoZone de la ora 8 până la ora 11 și seara facem o altă ediție de Party Zone. Turn it up. Oh,
Our station. Dacă-l vedeți, să-i spuneți că-mi lipsește. Să-l întrebați dacă mă mai iubește. Dacă mai ține minte cum zâmbesc. Dacă-l vedeți, să-i spuneți că-l iubesc. Să-l întrebați dacă mă mai pictează. Și dacă atunci când vede fluturi mă visează. Să vă uitați dacă încă mă scrie pe fiecare coală de hârtie. Dacă-l vedeți,